Wow, Dani, aici e ca și cum e un loc nelocuit. Noi am crezut că o să crească, dar noi nu ne-am putut imagina așa ceva. Oh my god, ce copaci sunt, roșiile. Da, filmează-mă să arăt cât de înalt. Trebuie Uite să- acolo, e imens, e imens. Wow! Deci nu putem să intrăm înăuntru să de la intrăm iarbă. în curte de atâta iarbă. Nu pot să cred, abia am reușit să intrăm cu mașina și a văzut Dani ceva creangă care e noapte. Dani, Da. să-mi iei și mie asta de pe... Diana, unde să o iau? Stați un pic. Doamne, câtă iarbă! Oare să se vadă ceva? O fi căzut de la vânt. Că nu-i de la pomul ăla. De la ăsta la altul, uite la ăsta de acolo. Wow, câtă iarbă! Wow, cât de mare este! Avem și o floare, uitați-vă! Iedera pe furtun. O floare. Ce? S-a suit o iederă pe furtun? Wow, Dani, aici e ca și cum e un loc nelocuit. Doamne! Oh my god, cum arată grădina. Oh my god, ce copaci sunt, roșiile. Da, filmează-mă să arăt cât de înalte sunt. Doamne, mie nu vine să cred pe cuvânt. Deci Sunt cât mine. roșiile scât Diana. Păi și cum o să mai găsim Diana ceva aici? Că nu mai găsim nimic. Nu pot să cred că se poate așa ceva. 3 săptămâni, deci după... Uite-te, Diana, acolo ai o tufă, ce e aia? Asta, uite! Wow, ăștia-s castraveții! Doamne, mie nu vine să cred. Wow! Ce să știa ăștia? Castraveți! Cred că ăștia s-au uscat sau... Ceva s-a întâmplat cu ei. Eu atât Uite-te, că doar. Diana, cât e roșie. Doamne ferește. Nu vine să cred că e posibil. Haideți ca așa să vă ceva. arătăm. Oh, Doamne, vița de vie! Aici nu se mai poate intra prin vița de vie. Doamne! Eu nu pot să E o cred. junglă! Wow, deci nu pot să cred că într-un timp atât de scurt. Poate locuiește vreun aric sau ceva de aici. Wow, uite, nu mai se vede. Salut! Doamne, câtă treabă o să am mâine. Mâine nu, că mâine e duminică. Ai de capul tău, noi aveam pe undeva pe ceapă. Da, mă, Diana, acolo era ceapă. Dani, ce e asta? Nu Ce știu. e asta, frate? Este un dovlecel? Doamne ferește. Deci nu se mai poate, credeți-ne, nu se poate intra aici. E ca și cum a fost părăsit locul ăsta. Vreun an de zile. Ia uitați cum arată. Wow, uite roșiile, Diana, uite câte roșii sunt aici. Roșii și... Și asta ce-i planta asta? Asta e Asta e salata! Asta e salata. Doamne, deci parcă trăiești parcă ești pe o altă planetă. Este fascinant. Nu știu cât vedeți voi din toată chestia asta, dar... Păi nu se vede mare lucru, dar vă arătăm mâine dimineață. Uite, aici nu se mai distinge unde a fost... Unde a fost stratul? Deci avem niște roșii, sunt imense. Da, uite, roșia asta se vede? Da, se vede ceva și la cameră. Da. Și o să mai reușim să scăpăm de buruienile astea, oare? Da, eu nu știu. Eu n-am Nu văzut cred. în viața mea. Deci, sincer, la mine, în zonă, noi am mai avut grădină. Eu n-am văzut în viața mea așa ceva. Adică așa creștere imensă. Pentru că aici plouă foarte mult. Uite-te, La noi... uite-te la vița de vie, Diana. Vița de vie care era întinsă pe... Uite că pe aici încă se poate trece. Păi da, de la faptul că am muncit. Deci vița de vie, aici era poarta trolilor, nu se mai poate trece prin ea. Atât a mai rămas, a rămas numai o... Deci mâine dimineață vă arătăm cadre. Noi am crezut că o să crească, dar noi nu ne-am putut imagina așa ceva. Roșiile sunt gigante, adică sunt foarte mari. Wow, ce mare. Asta aviz celor care au spus că am lăsat prea mulți copii. Wow, și câte roșii, Diana, câte Da, roșii plin sunt. de roșii. Deci mie nu vine să cred ce s-a întâmplat aici. Deci cred că o să ne trebuiască o săptămână ca să scoatem, uite, aici erau cartofi, de exemplu. Nu se mai deosebesc, nu. Și urzicile, Diana, uite cum ne așteaptă ele. Striga Diana,
speriată că ce ai de-aia? Doamne, nu Uitați-vă! pot să cred. S-au cam trecut castraveții ăștia. Doamne, sunt imensi. Uitați-vă. Sunt imensi, nu ca niște dovleci. Deci, Uite, avem un castravete mic. Ia Diana a spus că dacă găsește castraveții făcuți, îi mănâncă cruzi, dar la Și noi de nu că-ți fapt, făcuți îți dovleci. trecuți. Ia să vedem. Hai să căutăm și dovleacul să vedem. Avem aici un dovlecel. Ia tu lumina și eu vin după tine, că nu văd altfel. Uite strugurii cât de mari sunt. Wow, nu pot să cred. Și miroase maceratul al tău de urzică dezmutănatul. Da? Da, așa mi se pare. Doamne, zici că suntem aici ca hoții la furat. Astea sunt roșiile sherry, dărâmate, praf sunt. Da, uite aici cum au bătut ceva vânturi. Ok. Hai să vedem dovlecele. Wow, uite pe acolo trebuia Uite să... acolo. E imens. E imens. Wow! Cred că nu-l vedeți. Îl vedeți? Nu. Se vede mai jos, mai jos. Acolo. Ăsta e dovlecelul. Care dovlecel de aia? Asta e bostan în toată regula. Da, e bustan, au ajuns bustan. Deci știți cât e de grosă? Rădăcinile astea sunt ca 2-3 degete puse la un loc. Diana, hai să dăm vinete, dar nu cred că sunt. Uite ardei. Ardei? Uite alt dovleac mare. Nu dovleac, planta. Da, nu pot să cred. Ardei, stai. Ăsta e plin de limac. E plin de limac și aici la ardei. Mhm. Și ardei nu sunt. Ardei, uite alt dovleac imens. Wow, uite roșii făcute, Diana! Uite acolo în spate! Cât de tare! Cât de tare! Wow, e mai palpitant să le lași așa și după aia să revii după 100 de ani. Da, hai să vedem la vinete sau la ce să ne uităm. Păi la ardei putem să ne mai uităm dacă ai găsit. Uitați aici roșii, câte vrei. Sunt atâta de mari roșiile și sunt atâta de multe una lângă cealaltă. Știți că la un moment dat am fost la târg la Cluj și ne-a spus domnul de acolo, era cu fabrica de compost și ne-a spus să luăm de la el produs. Roșiile alea care sunt înalte cât mine au fost date cu produsul ăsta. Roșiile astea au fost date cu macerat de urzica. Deci au crescut binișor, alea au crescut mai mari. Alea au crescut și mai mari, da. Plantele gigant. Hai să vedem, uite aici ce o e plantă aici. de ardei. Wow, ce mare e. Uite un busuioc mov. Planta de ardei, are un ardei. Nu mă, uite, ardei nu sunt. Nu, dar erau când Dar am florile plecat. sunt aici. Păi poate încă nu sunt. Bine, au fost acaparate toate. Uite încă o plantă de ardei. Nu, uite. Doamne, când am plecat noi... Erau câțiva ardei când am plecat. Da, dar când am plecat noi nu era nicio plantă din asta. Hai să vedem aici ce are Diana. Are vinete avea. Da, dar nu știu Dar dacă... nu cred că sunt. Cert este că clar n-au suferit de căldură sau Fără chestii doar din și astea, poate. că sunt îngrotate. Diana, uite, ba nu, am crezut că e o vânătă acolo, dar e Nu, doar sunt floare. flori de vinete. O, păi nu o să vedem de vinete. Uite, cum și e. asta e o crăiță, chestia asta imensă. Da, că văd că și un limax e pe ea. Asta e bine. Ia să vedem ce mai este aici. Stai să vin mai aproape. Doamne. Deci dacă ați fi aici, vi s-ar părea că sunteți pe altă planetă. Da, e totul foarte înalt. Aici încă o floricică de vânătă. Și aici, uite, un mic Wow, da, castravecior. uite un castravete mare. Unde? Uite-l aici mai jos. Oh my god, ce imens e. Da. Și uite cât sunt acolo. E Diana, bine. tu vezi acolo ce e? E un conglomerat de Să știți- castraveți. Să știți că arăt. sunt. Stai așa. Deci castraveții ăștia Ia uitați-vă sunt aici cât sunt. cât un dovleac. Cam așa, sunt de mari. Da, și dacă îi culegeam la timp, Și planta asta nu te miri că săraca s-a cam... s-a dus. Uite acolo ce Dus. este, ăla ce e? Castraveți sunt și acolo. Unde? Uite, e jos, Diana, jos. Uite unde sunt eu cu camera, hai cu lumină. Ia uite. Oh, wow, ăia sunt castraveți de sămânță, sunt galbeni toți. De? Și roșii sherry, ai zis că avem aici, nu? Da, era plin, undeva am și văzut că sunt roșii deja. Da, aici sunt Coaptele, așa-i? Cele Da. coapte. roșii coapte. Wow! O roșioară.
Da, ce fain arată. Visul Dianei. Mamă, deci nu vine să cred. Noi ne așteptam să fie aici o nebunie, dar e de nedescris. Nu mă așteptam nici pe jumate să fie cum este. Da, eu nu mi-am putut imagina că se Adică poate. nu, să se transforme totul Și în casa nu ne-a ficțiune. făcut-o nimeni oare? Nu cred. Ah, ok. Dacă se ocupa natura de ea, sigur era gata. Era gata de romată. Hai să mergem să Ne vedem vedem mâine restul dimineață. lucrurilor, ne vedem mâine dimineață. Bună dimineața tuturor! Este ora... Florile în veci stau 3 limași mari, mine nu mai există florile. Este ora 8 fără un sfert și ieșim afară ca să începem treaba. Adică nu treaba. Dăm bicicletele jos. Abia aștept să văd ce e afară. Aștept să văd ce e afară pe zi. Ce să vezi? E o gaură neagră, verde de fapt. Așa te absorbe înăuntru. Să vă zic oamenilor de baterie, poate știe cineva lucruri. Nu că am pus-o la încărcat. Lasă, nu le mai spun la oameni necazurile noastre, că au și ei destul. Se aude o pasăre pe care n-am mai auzit-o până acum. Face foarte fain. Uitați-vă cât de mare e iarba. Nu cred că va mai putea fi tunsă cu wow. Jungla dimineața. Cât de tare este. Cât Oare- am lucrat la ele. Foarte tare. Ce poate să facă natura în așa de puțin timp. Vreau și eu un castravete, mă lași să-l merg să iau. Dar nu este, de ce castravete, Diana? Nu vezi că ia dovleci? Cum sunt ei așa iau. Oare pot să mănânc unul din Nu astea poți să ieftine? mănânci, că acum uite să fac alții proaspeți. Am venit că încerc. Nu ai cum să mănânci castravete, e castravete de sămânță. Nu că ea galbeni sunt de sămânță. Și asta, uite, ia o roșie, că este roșie. Hai că Diana mănâncă castraveți de dimineață, eu încă nu mi-am băut cafeaua. Ce bun e bătrân. Ia uite, avem și un pepene a crescut aici. Glumesc, ăsta e de la Lidl. Luăm pe domnul Macete. Avem aici o porțiune chiar lângă grădina de legume, care a crescut mult mai mult decât restul. Cum probabil am putut hrăni grădina de legume cu macerate, cu tot felul de chestii. Și trebuie să tai niște iarburi ca să poți să le... Poți să am o întrebare? Da! Când e următorul concediu? În altă viață. Când o să-ți schimbi viața, o să ai concediu. Ce greu! Facem progrese. Practic am eliberat strict partea asta de lângă grădina de legume, ca să putem să vedem ceva aici. E aici o plantă. Asta, mă gândesc că știți ce este. Eu nu știu. Dar cert este că e o plantă parazită. Parazită. E o buriană. Vai, dar nu le pune acolo, că după aceea trebuie să le dai că-ți aduc o roabă. Adun dacă vrei. Nu pot. Nu mi-a luat atunci. Ar putea dacă plătești bine. Dacă plătesc bine, eu o să plătesc la tine acasă. Păi da, ceva roșii, ceva, ce s-a făcut în grădina ta? Da, pot să fac asta. Poți? Da. Și eu pot să-ți fac rost de roabă. Să se deschidă. Foarte mare.
Tund? Păi și când se deschide nu-i că se culcă peste poartă acolo. Aici suntem în zona cu roșii. Roșiile care au căzut peste tot. Va trebui să mai tăiem din copilii ăștia. Dar le luăm pe rând. Ce nebunie! Diana zice că a găsit un ardei imens. Ia să-l vedem. Imens. Wow, dați Un mult ardei- Diana să-l mâncăm. Un ardei normal, practic, crescut. Ceva s-a înfruptat deja din el. Da? Da, da. Da, băi, probabil limac și că la câtă umbră a fost Da, aici. hai, ia-l de acolo repede să-l mâncăm noi. Primul nostru ardei. Wow, e imens. Da, e un ardei fain. Dar o să mai Opa. fie și alții, uite câte flori sunt. Da. Wow! Ce bine miroase, l-am și pupat. Hai ca seară cu siguranță n-ați văzut toată nebunia care e aici și Diana se apucă de treabă și ar fi păcat să nu vedeți cum arată o grădină mutant. Bine, aici de exemplu sunt roșii, s-au prăbușit roșiile din cauza că au fost niște vânturi. Și au crescut oricum prea mari și le-au crescut copiii. Și pentru că n-am fost aici să le copilim, așa că au luat o razna. Mai zine, Diana, ce mai ai în grădina ta în luna iulie? Aici am curățat deja o bucățică și mi-am dat seama că de fapt ce am plantat nu e nimic față de ce era buruiana. Wow, da, uite ce mare e ardeiul. Da, trebuia să mulcesc un pic mai mult porțiunea asta de grădină. Aici au crescut alte roșii care au fost copilite foarte bine înainte să plecăm, dar au, din nou, da pui, dar au roșii foarte frumoase. Hai să vă arăt Zitare, roșiile. Diana, zitare. Astea sunt Wow, ce roșioarele, de roșii. exemplu, la una dintre Wow, ele. ce mari sunt. Da. Wow, și să vezi în spate ce sunt, dar nu se pot vedea. Stai să las fac asta. Ia aici spune Diana ce e aici. Acolo este salată frunze. Și aici ce se întâmplă cu ea? O scoatem cu totul din pământ sau? Păi, frunze, flori, dar e bună pentru semințe. Lasă, Diana, că punem la anul iarăși așa Deja răsad. semințele astea se scutură și o să iasă salată, cred că de acolo. Nu știu sigur. Așa, aici avem un dovlecel, era el, o plantă de dovlecel. Acum am acoperit cam, cât sunt, 2 metri aici? 2 metri pătrați din Da. grădină. Sau sunt două plante. Wow, nu uite știu că este și exact. dovlecel din ăla mic și fraged. Ia uite. Wow, ce frumos e. Că sunt și dovleci din aia care sunt horror. Dar sunt și... Horror, acum mai prea mult cât horror. Uite, Stați să Diana, iară. horror ăsta e un dovleac cât capul. O să nu e horror ăsta. Ea e cât tine dovleacul. Asta nu mai se poate mânca. Cum să nu? Cum îl mănânci? Dar sigur se poate mânca, normal. Facem o mâncărică de dovleci. Hai de capul meu. Eu deja încep ca să intru în panică când văd aici atâta verdeață. Și mai e încă un dovleac gigant. Dar nu-l scoate acum. Da, e unul galben. E acolo, uite în spate, nu știu dacă Ia îl să vedeți, îl vedem. vedeți. Ăsta e de imens, așa nu vă dați Da. seama de pe cameră. Ăsta Și e e și un micuț, e dovlecel frumos. mititel. Dar bine, Da, și poate mai mulți. trebuie lăsat un pic mai, să Da, mai da, da. crească. Bun, aici e un ardei mâncat de lima. A, uite, un ardei care înainte, ăsta sunt ardei mititei. L-a mâncat Limax. Un pic am mâncat din el. Așa. Ideea este că... Ia uitați aici cum arată vă dați roșia seama- asta, deși e prăbușită, e plină, plină.
Da, ideea este că noi, fiind prima dată când facem grădina asta, noi nu ne-am dat seama exact de cât ar trebui să lași pentru fiecare plantă în parte sau lucruri de genul ăsta, că vă imaginați. Și plus că nu ne-am informat pentru chiar toată grădina. Deci la dovlecei ăștia am cam dat o bară, că am pus 2 sau 3, nu știu exact cât sunt acolo, pe o suprafață foarte mică. Aici, asta mititica, chiar dacă a fost S-a prăbușit de la vânt, cred că. și de la greutate, pentru că e plină de roșii, de sus până jos. Uite câte sunt. Wow. Plină, Da, chiar e plină. plină. Dar o să o ridicăm frumos și ea-și face treaba în continuare. Da, deci avea greutate prea mare și chiar dacă noi am legat-o, nu Deja ce frumos arată cum smulgi buruiana și rămâne doar roșia. Da, Ia uitați în toată splendoarea ei. Are multe foarte multe roșii. Cred că asta, nu știu dacă nu e roșia, da. Era o doamnă în piață de unde am luat roșiile și ne-a spus că există niște roșii timpurii și că chiar ne recomandă să le luăm pe alea. Am ascultat-o și cred că astea sunt, pentru că sunt foarte mari. Astea nu au fost copilite deloc, să știți, roșia asta, dar se pare că nici n-a făcut pui prea mulți, a făcut roșii. Mai degrabă. Câte roșii vrei. Gogonele, de ăsta- fapt, încă nu sunt roșii. Da. Stratul ăsta unde sunt roșiile a fost mulcit cu vreo, cred că a avut vreo 10 cm de mulci. Și de asta nici buruienile nu au crescut atât de mult. Opa, să nu le rup. Celălalt, în schimb, nu a fost mulcit și a crescut buruiana mai mare ca legume. Tu ai văzut că a apărut din nou mazăre acolo unde... Dumnezeu, vezi mazăre. Știi unde, Diana, că am văzut-o? Uite aici. Asta nu e mazăre? Wow, e mazăre. E mazăre. Mazărea asta era moartă și a înviat. Aia de acolo nu e mazăre. Nu e mazăre? Nu, e altceva. Nici asta. Nici aia. Ai de mine, am crezut că avem mazăre. Bun. Cartofii. Cartofii s-au cam îngălbenit. Cred că-s gata de mâncat, nu știu. Am nicio idee. O să săpăm un pic. Să scoatem. Să facem niște cartofi noi. Ok. Aici la căpșuni. Nebunie. Păi nu să mai mai există văd căpșuni căpșunile. neapărat. Că sunt buruieni. Și aici era și ceapă. Ia să vedem dacă găsim vreo ceapă. Să vedem cât de mare a crescut. Ok. Ceapă. Bine, asta e ceapa cea mai mică. Asta e ceapa mică, dar chestia este că a bătut ploaia foarte puternic pe ea și nu știu dacă e tocmai ok. Ok. Trecem mai departe. Aici avem mure. Sunt verzi, pentru că încă nu e sezon de mure. Dar tu ai văzut, astea ce sunt, Diana? Astea, ale roșii care s-au făcut. Smeură. Smeură! Avem și Wow. smeură. Avem smeură care s-a făcut deja. Ia uite. Asta e primul an de când am plantat-o. Dai și mie una, da? Da, hai să îndrepți camera către tine și să vedem Ia să ce vedem. gustare. Wow, e Wow, bună. e foarte aromată. Foarte bună. Foarte bună. Așa. Vița de vie, nu vă mai povestim că asta n-am tuns-o, ea a crescut cum a vrut. Da, asta e vița. Bine, ea ține umbră destul de bună. Dar nu te auzim dacă stai cu spatele. Am zis. Am zis că ține umbră destul de bună la grădină, deci nu e așa de rea. Mă tot uit pe aici, că aici era o alee pe undeva, dar nu mai este. Aici este tot salata. Ia salata, rupe salata. Hai, Diana, ia o rupe aia, ce mai ții acolo? Lasă că le văd pe rând. Mai mergem tot înainte? Păi nu mai putem. Ok, asta e loboda. Ai la lobodă, Diana, poți să-ți faci o rochie din ea. Așa. Oh, uite și leușteanul a crescut foarte mare. Leușteanul este aici, nu știu dacă îl vedeți. A crescut mărișor. Așa mi-e poftă de ciorbă, cred că o să fac o ciorbă cu leuștean. Și atât, nu? Ciorbă cu apă și cu leuștean. Păi da, că doar trebuie să te bag pe dieta de urzici. Eu o să fiu pe detox vreo câteva. Când mai plecăm în concediu? Așa. Ăsta este un cosmos gigant. Oh, tu știi că noi aveam și aici niște dovlecei. Avem niște dovleci. Dar nu cred că putem să... Stai să văd.
Intrăm. Măcar să văd dacă se văd. Asta era o poartă aici. Oh, da. Oh, da. E imens. Nu știu dacă au făcut dovleci. Să mergem pe partea cealaltă, dar nu chiar acum. Așa. Aici am ajuns din nou la roșii. Ce să zic? Au făcut roșii. Oricum o stat el așa, a căzut. Da, au făcut roșii. Da, și foarte sănătoasă planta, chiar dacă... Da, este. Și n-am tratat-o de mană sau de ceva. Hai să vedem dacă avem cum să ieșim. La casă n-a lucrat nimeni, nu vine să cred. Eu am crezut că o să fie gata pe când ne întoarcem. Ia spune, Diana, ce ai găsit aici? Wow! Vița de vie a acaparat tot, a sărit, cred că și în podă e vița de vie. Da, mie nu vine să cred că vița asta de Cosmosul vie. nu se mai vede din cauza bălăriilor și tot ce vedeți frunze mari sunt frunzele de dovleac. Dovleacul s-a dus departe. Asta ține Și umbră văd și o pământului. floare de dovleac acolo. Bine, eu cred că sunt, oare n-o fi și dovleac? Nu știu. E imens. Hai că vă lăsăm să mai facem câte ceva, că o să avem nevoie de cam o săptămână să aducem lucrurile la punctul zero. Ce mi se pare interesant este că se pare că dacă nu tratezi deloc o grădină, dacă e într-un mediu fără pesticide, adică cum e aici la noi, că aici în sat nu știu dacă se folosesc pesticide, probabil, dar grădinile vecinilor oricum sunt foarte departe, plantele nu prea au de suferit. Și limac, vă dați seama cât de mulți limac au fost Da, aici. foarte puține atacuri de limac la câtă Da, pentru că e prea multă vegetație și atunci cumva ei nu ți atacă planta, atacă alte plante. E fascinant. Mă uit aici că e o frunză, de exemplu, care e mâncată de limac și aproape complet, dar are atât de multe frunze încât nici nu are importanță că una a fost mâncată. Și atunci cu cât e mai multă diversitate și cu cât sunt mai multe plante, cu atât e mai bine. Și nu tratez grădina, din nou. N-am dat cu absolut nimic în afară de macerat. Maceratul acela de urzică. Da. Dacă ți-a plăcut ce ai vizionat până acum, am fi recunoscător să apeși pe butonul abonare sau subscribe, să apeși pe clopoțel pentru a primi notificări atunci când postăm cele mai noi clipuri. Pentru tine este gratuit, iar pentru noi înseamnă enorm. Se lucrează aici pe toate ariile, după cum vedeți, fiecare face câte ceva. Eu m-am apucat să pun un pic castraveții sus, pentru că erau deja la pământ, mulți dintre ei. I've got my weapon and I got my prayers. 'Cause if you don't run this town, they'll walk all over you. Run out loud, gotta run on. Keep on running till the sun goes down. Run out loud, better run on. Run all day till you Nu v-am mai filmat foarte multe pentru că am făcut azi lucru în reprize, pentru că au fost foarte cald. În Rolotă, de exemplu, a ajuns temperatura la 39 de grade, dar noi ne-am petrecut ziua în apă, în râu. Am început să aranjăm pe aici, am tuns gazonul ca să putem să ajungem la plante și le-am suspendat cum am reușit. Am vița de vie, am tuns-o puțin și acum Dani se apucă de scos buruiana. Eu nu mai plec în concediu, că după ce mă întorc mănânc și numai vegetale și am și mai mult de lucru. Mai bine rămân aici și lucrez, mănânc vegetale. Lucrez în fiecare zi. Avem aici o roșie care e plină de roșioare și o roșie cu creștere determinată. A crescut numai un pic, e un buchețel așa. Dar le-a arătat Diana roșiile alea care au ieșit la iveală de acolo din pământ. De asemenea, am făcut un suport pentru roșiile astea înalte. Am și luat multe din ele, copiii pe care ei aveau. Și cam așa arată producția de roșii. Aceasta este o roșioară, de exemplu, cam cât mâna mea. Aceasta, aici sunt peste tot câteva. Așa, aici.
Sunt multicele, dar mai ales pe partea asta chiar sunt multe. Astea roșii imensă, mai sunt de desubt. Ale de acolo. Roșiile astea le-am primit de la o tipă foarte drăguță, de la Buzău. Deci toate firele care sunt aici sunt primite de la ea. Și sunt diferite soiuri, nici nu știam exact ce soiuri sunt. Hai să vă trec și pe partea asta. Pe partea asta parcă e puțin mai slabă producția. În schimb avem aici unele care sunt din alea, astea îmi plac, astea sunt roșiile mele favorite, cele care fac așa la fund, cum să zic, crestătura asta așa și care nu sunt perfecte, sunt atât de gustoase de obicei. Mai avem aici, asta e imensă, astea sunt roșiile alea clasice de grădină și avem una care se coace aici. Nu știu ce a fost cu planta asta, că ea nu a crescut deloc. A rămas așa un tufiș mic, a făcut o roșie, dar vedeți că și ea are frunzulițele astea încovoiate. Dar mă rog, ideea este că se coace imediat roșioara asta, așa că o să putem să mâncăm și roșii. Uitați-vă acolo pe fundal ce nebunie îi. Bun, între timp eu mai leg celelalte roșii. Avem roșii. Am și reușit să rupem două. Dar e bine dacă am reușit să rupem numai două. Și Dani face curat în straturi. Mă și gândesc să plantez ceva în luna iulie. Dar nu știu ce se poate planta, ce se poate semăna în luna iulie. Dacă știți cumva, dați-ne de știre. Eu mă gândesc să mă duc într-un concediu în iulie. Da? Da. Suntem pe aceeași lungime de undă, practic. Eu aș putea face vlog și fără tine. Dar eu sunt sigur de asta. De vlog nu fac probleme, n-ai putea să trăiești fără mine. Dar vlog, ai putea? O nouă dimineață, o nouă zi de muncă. Da. Cum stai, Diana? Cum stăm, de fapt? Ne-am trezit mai devreme ca să putem să intrăm în grădină, pentru că e mult prea cald ca să poți să intri după amiază. Am eliberat 3 straturi, cred că. Acolo mai aveam ardei, un cartof, 2, 3, un busuioc. Aici nu aveam aproape nimic, doar o vânătă. Și mai avem astea 2 straturi care sunt pline cu chestii. Am mulcit cu iarbă, momentan nu plantăm nimic. Și mai vedem noi. Plantăm buruie. Da, plantăm. Roșiile noastre deja sunt fericite. Am lucrat ieri la ele un pic până ce le-am prins aici și le-am aranjat. Aici iarăși Diana a lucrat și avem și aici niște roșii foarte, foarte frumoase. Nu știu dacă vi le-a arătat ieri Diana, dar vi le mai arătăm o dată. Sunt așa, ciorchine stau. Busuioc. Aici tovlecelul în continuare crește de nu se mai oprește. Cred că o să avem și castraveți noi în curând din nou. Da. Deci totul bine. Totul ziua bine. 2 este asta. Mi se pare că am terminat mult mai bine decât, mult mai repede decât m-aș fi așteptat. Da, dar din cauza căldurii oricum merge foarte greu. Da. În schimb, la iarbă nu stăm extraordinar, adică am tuns cât am putut. Momentan aici am ajuns. Urmează oricum să iau cositoarea, pentru că pe margini e deja crescută mare iarba. E treabă, nu glumă. Continuăm, n-avem ce să facem. Dacă am fost în concediu, noi trebuie să reparăm. Până la urmă că ne-am asumat, nu ne așteptam să fie chiar așa o nebunie, dar asta e. Hai să ne apucăm de treabă. When I was young, my daddy. Astăzi ne-am trezit de dimineață din cauza căldurilor mari. Ce faci, Diana, aici? Ce meșterești? Speli mașina? Dani, dar nu ne-am trezit din cauza căldurii, că e foarte... Oh, mi s-a neplit degetul. E foarte frig afară astăzi. Ce meșterești? Eu sunt de meserie vopsitor. Ia auzi. Nu știați? Nu.
Da. Nu-mi vopsești și mie niște ouă de Paște? Vopsitor din ăla, vopsitor de mașini. Profesionist. Adică tinichigiu auto vrei să spui? Nu doar vopsitor, nu fac și tinichigerie. A, nu mă vopsești. Da, și astăzi am rămas fără din ăla de scos rugina. Și cum când șlefuiești rămân așa sunt niște găurele pe textura tablei, așa că trebuie luată rugina și cu acel remover. Dar care e lucrarea de astăzi? Că nu le-ai spus la oameni ce lucrare ai tu astăzi. Lucrarea mea de astăzi este să vopsesc zonele în care a fost rugina aici pe mașină, adică mai ales pe portiera asta, așa că folosim un staniol, pentru că E aluminiu bibat cu apă. aluminiu bibat cu apă. No, hai să-ți iei niște mănuși, domnișoară vopsitor, că Dar oare se mai duce? se mai duce. Nu-i destul că te grădinăreai, acum o să fii și mecanic auto. Da. Keep on running till the sun goes down. You can outrun the devil, but you Vrei mai ain't târziu? gonna outrun me. Cum stăm, Diana? O, Danica, e cam una. Cam o oră, da. Am reușit noi să facem ceva. Ce am făcut până acum? Am Doamne, chituit Danica, chiar ai aici. curaj să prezinți aia și o să zică oamenii acolo. Dar ce să zică Diana, dar e prima oară când fac asta, dar poate să zică treaba lor. Cei care cu asta se ocupă pot să comenteze dacă vor, dar eu nu cu asta mă ocup. O să facem frumos pe aici, așa, o să dăm cu hârtie abrazivă apoi. Am făcut deja și în spate. Frumos, frumos a ieșit. Ia uite că avem kit și pe roată. E numai bine că abia nu se consume cauciucul. Mai avem pe o singură parte de chituit. Se usucă repede chitul ăsta în aproximativ 15 minute și apoi ne apucăm de șlefuit. Un update pe toropeala asta. Am dat cu kit de dimineață. Am așteptat să se usuce. Și ghiciți ce? Am pus prea puțin întăritor. El are două componente, întăritorul și kitul. Așa că, între timp ne-a sunat Dragoș, mecanicul și prietenul nostru, și ne-a spus că nu mai avem ce să facem, trebuie să dăm kitul jos. Și ne-am apucat să dăm kitul jos. Nimic nu ți iese din prima. Am dat deja kitul jos, practic am făcut de 4 ori, 4 bucăți diferite, 2 dintre ele sunt bune, 2 nu, așa că l-am dat jos cu șpaclu, cu spirit, cu mai multe combinații și acum punem din nou tura 2. Ce faci, Dani? Te-ai făcut tinichigiu? Haide, Diana, că nu mai terminăm asta. Vedeți ce ținută faină are Dani? Cămașă, șosete înalte, pălărie, faină. Și o iarbă pe frunte. A fost foarte simpatic un comentariu de la cineva dintre voi care a spus că... Stați așa să dau camera mai jos. Mă rog. A spus că când lucrează în grădină, doamna și cu soțul ei, nouă ne spun IT-ști și când își pierd răbdarea sau se enervează sau așa, spun, haide să fim și noi ca IT-ști. Să știți că și noi lucrăm la asta constant, să nu ne enervăm, să încercăm să luăm lucrurile cu calm și să încercăm să ne jucăm mai degrabă decât să privim viața ca pe o tragedie. Da, gata. Mă apuc de treabă. Tura 2, sperăm să iasă. Am înfoliat o parte din mașină și cam așa arată până acum lucrarea. Lucrarea care nu se mai termină. Lucrarea care dura foarte mult, o zi Dragi întreagă. tinichigii auto, cereți prea puțin bani pentru treaba pe care o faci. Da, chiar ne-am dat seama că e foarte greu să fii tinichigiu și să faci o treabă bună. Dar acum urmează să punem vopseaua și să vedem ce iese. Ne place ce a ieșit din punct de vedere al kitului. Am șlefuit cu mai multe tipuri de... cum se numește aia? Mă rog.
Tocmai am văzut că și în București și în Târgu Mureș sunt 45 de grade afară și noi ne ocupăm de mașinuță. Aici nu pare așa de cald, sincer, dar acum dăm lacul, pentru că am dat deja vopseaua. Ne-au mai crescut spiritele, cel puțin mie. Așa se zice. Cam așa arată. Arată, alea, lasă că asta e pe interior, arată și pe alea frumos, nu arată defect. Da, nu se vede nimic defectuos. Acum nu suntem profesioniști, oricum nu trebuie să arate perfect, trebuie să arate drăguț. Suntem doar entuziaști. Suntem entuziaști, da. Amatori entuziaști. Și asta cam așa arată. Eu zic că arată bine. Și acum se dă lacul. Dani se ocupă de dat lacul. Chiar aici unde e planta de dovlecel avem și busuiocul. Și să luăm niște busuioc proaspăt. Nici nu avem alte verdețuri pentru că nu s-a făcut... Asta a fost rochia mea care se rupea. Să vedem dacă puteți să vedeți și voi. Nu puteți. Așa. Voiam să vă spun că nici măcar nu avem altă plantă verde din asta, verdeață, pentru că nu s-a făcut nici pătrunjelul. Asta deja este înflorit, dar luăm frunzulițele de pe el și să vedem ce mai e pe aici. Când vrei să culegi din dovlecel, ideal ar fi să îl tai chiar deasupra unei ramificații de genul ăsta și tăiem vârful și în felul ăsta el mai crește din nou. Să trecem mai departe și la busuiocul mov, care este acesta. Luăm și din ăsta. Ok. Ia să vedem cine este aici. Muncește pe răcoare. Ce faci, Diana? Ce ai în roabă? Asta era răspunsul cu balega? Da. Până! De data asta fân, deci s-a transformat balega în fân. După 4 zile avem și noi iarba mică aici. Putem să călcăm. Aproape mică. Încă mai trebuie mers încă o dată cu mașina. Cu mașina mică, da. Din păcate s-a stricat astăzi, s-a spart, am văzut că e spart rezervorul de la motocoasa aia care ne dă bătăi de cap, pe cuvânt că nu o să mai cumpăr. De fapt asta era moștenită. Dar cele mai bune scule sunt sculele electrice. Da, Fără există doar și o poate. sculă electrică de la Einhell, precum o avem pe cea care e joasă, numai că costă și am zis să mai amânăm puțin momentul dacă avem una deja care funcționează. Între timp aici am strâns în grămăjoare așa toată iarba pe care am cosit-o, pentru că se anunță ploi începând de mâine. O să le punem pe toate acolo să îmbogățim un pic solul, pentru că avem acolo niște sol ceva mai lutos pe care l-am scos de acolo de la căsuță. Mai avem și în partea cealaltă. Iată, uite și apusul. Greu s-a lucrat zilele astea. Adică mai mult nu s-a lucrat eu. Da, pentru că a fost Dimineața și seara. foarte cald. Inclusiv în grădină se poate intra acum foarte bine. Ia uitați ce frumos arată cu luminițele acestea. Sperăm să vină ploaia, că dacă vine o ploaie, așa de bine o să le meargă în continuare la roșii, la castraveți. Și suntem așa de mândri cu roșiile noastre, chiar dacă sunt plante gigant, și roșiile din ele sunt gigante. Aici în grădină e aproape totul, gata, mai este acolo în spate de cosit iarba, dar asta doar când vine motocoasa sau dacă reușim cu cea mică. O să mai vedem exact. Între timp, de când nu v-am mai filmat, castraveții aici se fac pe bandă, aici alții mici așteaptă să se facă și abia așteptăm să-i culegem din nou și să-i punem în salată.
Cine a făcut? Tocmai am luat un morcov din grădină. Ce ai luat, mă? Un morcov. Ce e morcov, mă? Ah, castravete. Morcov ai luat. Ce Și- ți s-o mai făcut? și- Ia zi, la Și mă vremea gândeam că așa nu bine. v-am mai arătat ce am mai făcut pe aici. Au trecut vreo... Câte zile au trecut de când suntem acasă? 3. 3 zile. Am lucrat continuu. Ți-am tăiat 2-3 cepe și ăla cu Cartofi? frunzele alea crețe. Nu, aici nu știu cum se numește la. Dar cred că va crește. Selina, Da, asta trebuia? În ce se bagă țelină? Selina se mănâncă. Dar nu tu, că tu nu mănânci nici urzici, nici țelină. Acolo mai avem colțul ăla, acolo n-am ajuns. A tăiat astăzi Dani partea asta de grădină. Și oficial stăm binișor. Am reușit să ne organizăm cât de cât. Așa arată partea asta de grădină. Acolo jos ce vedeți sunt cartofii. În rest, în straturile astea nu e nimic. Urmează să plantăm din nou niște castraveți, niște dovlecei, diverse lucruri care se pot planta în luna iulie. În stratul acesta este doar o crăiță, un rest de ardei, acolo sunt vreo 2 ardei, o floare și roșia aia minunată. Și să vă fac un cadru și din partea asta. Opa! Din partea asta arată cam așa. Deci am organizat un pic, am smuls tot ce înseamnă buriană, am mulcit foarte mult straturile pentru că n-au voie să rămână goale, mai ales în perioada asta de căldură excesivă. Aici este o plantă, 2 plante de dovlecel care au crescut și pe alei și peste tot. Acolo sunt roșioarele, deja știți, v-am arătat. Aici am plantat niște ceapă roșie și țelină, dar ați văzut că Dani a luat deja. A luat cu cositoarea țelina. A, da, cineva a luat cu cositoarea țelina aici. Și... Cel care a luat țelina cu cositoarea, vino înapoi, plantează-o. Uite. Ah. Și astăzi dimineață, că a venit puțină umbră, ne-am apucat, adică eu m-am apucat și după aia m-a ajutat și Dani, de partea din fața casei. O știți probabil deja, dacă cumva ne urmăriți mai de mult timp. Dacă ne urmăriți de puțin timp, atunci uitați-vă la vlogurile din trecut, pentru că sunt foarte faine din punctul meu de vedere și fain așa măcar să vezi evoluția. Așadar, în partea din fața casei aveam zona asta. Aici am plantat eu 2 pușori, în rest am curățat și n-am plantat nimic. Iarăși tu. Iarăși. Să plecam muncitorii și acum te tot lauzi cu ce-i gata aici. Aici e ceva plântuță care s-a întins pe gard și am lăsat-o să se întindă. Iar aici erau acei gutui japonezi, parcă se numeau. Gutui japonezi care fac ceva fructe. Ei bine, erau foarte mulți. Adică ce vedeți aici, ce vedeți în roabă. Și i-am tăiat, am lăsat doar un pomușor împletit micuț, un pomușor împletit puțin mai mare din acest gutui japonez, pentru că ați văzut că el face acele flori roșii, și un pomușor împletit și mai mare, ăsta e împletit din foarte multe. El o să fie îndreptat și o să facă primăvara. Practic eu sper să iasă ca un fel de pom, stați să vi-l arăt de la distanță. Acum e într-o parte, dar o să-i pun un tutore ca să-l îndrept și sper să iasă ca un fel de pom. În rest am tăiat tot. Aici era plin, erau ca și cum ar fi fost părăsit. În afară de asta, aici mai avem bujori, avem un trandafir pe care o să vedem ce să facem cu el și... Haideți să vă pun mai departe camera ca să vedeți. Aici era foarte mult liliac, pentru că au fost niște copaci, din ce am înțeles, sau din ce am observat și din ce am înțeles de la proprietari, foștii proprietari, au fost niște copaci de liliac, dar au tăiat la un moment dat tot de aici. Și în felul ăsta, practic, ei au fost foarte stresați și au dat de 2 ori mai mult, de 3 ori, de 10 ori mai mult. Și de asta s-a făcut aici o tufă. Am zis să mă consult cu Dani să vedem unde lăsăm liliac, adică să facem copaci de lilieci, nu tufele astea, și unde nu lăsăm. Așa că
urmează să mai tai pentru că acum e apusul și e răcorică afară, e bine. Ca să vedeți cum se desfășoară viața. Tocmai a trecut, nu știu, vreo oră, două de când v-am filmat celălalt video și tot ce am făcut între timp a fost să editez un vlog, să-l urc, să editez coperta și așa mai departe. Deci eu n-am mai făcut nimic prin grădină, chiar dacă mi-am propus. Asta și pentru... Acolo erau la copacul celălalt. Asta și pentru cei care spun să postăm mai des și că vă place că ar trebui să postăm mai des, dar trebuie să existe un echilibru între partea de editat și partea de muncă efectivă, pentru că e greu să menții un echilibru. Dar în seara asta am ales să editez clipul și să-l postez mai degrabă decât să stau prin grădină și să muncesc. Și mâine vedem exact. Hai să vedem ce a făcut Dani între timp, dacă se întoarce și camera. Dani s-a ocupat să pună puțină mraniță la copaci ăștia. Îi vom salva, Diana. Avem doi, de fapt, doi cireși plantați și frunzele arată cam așa. Și nu știm exact. Mai avem un cireș în spate? Da. Eu le-am pus mraniță și apă. Dani le-a pus mraniță și apă. Atât am știut. Deci li se usucă frunzele și arată cam așa. Dacă cumva știți ce înseamnă asta, anunțați-ne. Asta se întâmplă doar la cireș. Cireșul de acolo, cireșul pe care tocmai vi l-am arătat. În rest, toți copacii arată foarte bine. Ce priveliște frumoasă! Cu grădinuța, cu rulota. Super! Vă lăsăm și ne revedem zilele viitoare.